Liviu Sabu, antrenorul celor de la FC Metalurg Mureș, va vorbi despre joc și după aceea așteptăm întrebările voastre. Vă rog. Și în primul rând vreau să vă spun că îmi face mare plăcere să ne revedem, pentru că consider că ați fost niște oameni deosebiți, a fost o colaborare deosebită cu dumneavoastră. Ați analizat evoluția echipei, pe mine imparțial și am rămas așa cu o impresie deosebită. Încă o dată vreau să vă mulțumesc. Ca și joc, am pregătit jocul să nu pierdem. Am încercat să blocăm toate mingile lungi pe Maghera. Mingea a doua și sigur întotdeauna am încercat să avem dublaj la Zicu și să avem tot timpul 7, 8, 9 jucători în spatele mingii. Am analizat jocurile cu Panduri și cu Astra și aș putea spune că a fost... m-am inspirat din acele jocuri și a ieșit, chiar dacă au controlat în totalitate jocul ca și posesie, dar n-au reușit să verticalizeze, iar ocaziile mai mari le-am avut noi. Sigur, cu șansă și acolo a ajuns mingea în careu, 11 metri și se putea pierde. Ca și după aspectul jocului, sigur, ca și, nu ocazii, vorbesc ca și construcție, clar că ne-au dominat și ne-a pus în dificultate. Dar am reușit întotdeauna să aducem mijlocașii lateral, să strângă foarte bine fundașii și să facem chiar în unele momente cu 6-2-2 și să plecăm pe contraatac și am și reușit 2-3 ori, chiar ocazii destul de mari. Îmi pare rău pentru Timișoara, pentru suporteri, sincer, pentru că nu-mi doresc ca ei să câștige campionatul, îmi doresc foarte mult acest lucru. Îmi pare rău pentru jucători, am lucrat cu ei și așteaptă și ei al 3-lea an. Sunt acolo, dar eu cred că încă 6 sunt reale, mai ales că Vaslui a pierdut și cred că tot ei vor câștiga anul acesta campionatul. A fost mult mai ușor decât ați anticipat, pentru că impresia a fost că dacă mai durea 3-4 ore meciul tot 0-0. Da, nu le-am dat posibilitatea. Sigur, mingile jucate pe Maghera, la un moment dat nici n-am mai sărit cu el, că știam că vin mingile nouă. Și teama mai mare mi-a fost de Zicu că poate să facă diferența. Un 1-2, o execuție, dar n-am alergat după adversar. Era și normal să joc în felul acesta, pentru că mi-a lipsit jucători importanți. Mi-a lipsit cei doi mijlocași central titulari, Dan Florin și cu Isaba. N-am vrut să risc, pentru că Isaba are cartonaș și era foarte important jocul de miercuri. Dan Florin fiind suspendat, la fel și Ienci. Deci linia, axul central, a trebuit să improvizez cu Bruno, fundaș dreapta, pentru că n-aveam soluții la mijlocul terenului, dar până la urmă aveam nevoie de un jucător care să țină mingea, prin Isaba, care părerea mea că este de construcție, cred că este cel mai bun mijlocaș central din țară în momentul de față. Și se vede, în momentul în care are mingea, are întotdeauna soluții, un jucător tehnic, un jucător care are minte și se ridică la nivelul nostru, cred că este peste ce există la noi în campionat. Păstrând proporția, v-a amintit acest meci la acea partidă cu Shakhtyor? Noi am avut ocazii. La Shakhtyor am scris de 2 ori, ne-am dus peste ei. Meciul de acasă. Meciul de acasă am avut, mi-amintesc că m-am uitat chiar alaltă, m-am uitat și am avut 2 ocazii imense cu Parț și Gigel. Iar ei, sigur, a trebuit să ne apărăm la acel joc, am făcut-o foarte bine, vedeți ce înseamnă Shakhtyor. Dar astfel de jocuri, cu un adversar bun, trebuie să știi cum să joci din punct de vedere tactic, să-ți recunoști valoarea, limitele și să faci ceea ce ești capabil să faci. Asta este, deci nu avem ce... Ai spus că îți pare rău de suporter și de echipa Timișoara. Exact, da.
Ce ai obținut cu punctul ăsta? Ce a obținut Târgu? Pentru mine sunt 35 de puncte, mai trebuie să facem 4 puncte să ne salvăm. Ne așteaptă meciuri foarte grele. Meciul cu Astra, la Sportul care nu pierde, uitați, n-a cedat. Și pe urmă vin meciurile foarte importante. Rapid, Steaua și va fi foarte greu. Și nouă ne mai trebuie 4-5 puncte ca să fim salvați. Considerați că Poli în acest moment o echipă previzibilă? Nu. Deci nu vreau, pentru că respect prea mult să-mi dau cu părerea urin jucătorii, să fac o analiză. Eu ce am văzut și cum am pregătit jocul, v-am spus. Exact, și atunci n-aș vrea să nu. Sunt pentru că e un om respectat aici, echipa a avut meciuri foarte bune până în acest moment, este acolo, se luptă la titlu și nu. Și prea știu ce înseamnă meseria de antrenor și știu că în astfel de momente ai nevoie să fii susținut și nu analizat. Dușan trece totuși momente grele pe care le-ați avut noastră anul trecut. De ce credeți că pe dânsul înțelege mai mult cum cu noastră? Nu știu, noi am ridicat ștacheta. Noi am avut niște rezultate foarte bune la nivel internațional, chiar și meciuri importante cu Dinamo. Eu am mai spus, nu puteam să analizez atunci pentru că așa a fost. Am considerat că nu este bine să analizez, dar în retur ne-am jucat cu jucători care practic nu mai sunt aici. Și echipa era formată din 30-40 din jucători care au venit de la un anumit nivel, aveau nevoie de timp, nu aveau calitate, pentru că acesta este adevăr, nu mai sunt aici. Și a lipsit pentru mine vârf, care era Gigel Bucură. Aș fi câștigat campionatul, pot să spun în momentul ăsta. Plus nu mai vorbesc de meciurile care le-am pierdut, minutul cum le-am pierdut. 2 goluri anulate la Panduri în minutul 91-92, golul cu Medeașul. Sigur, pe urmă am căzut, a fost și acea problemă cu Bonfim și cu Pars în care a trebuit să plece, am fost nevoit să improvizez cu Borceanu fundaș dreapta. Greșelile pe care le-am făcut și eu, mi le asum, și eu am făcut greșeli, a fost primul an la un astfel de nivel, primul an, nici eu n-am știut cum să gestionez situația cu suporterii. Plus, gândiți-vă ce uzură a fost nicio echipă, când am mai jucat Timișoara 29 de jocuri într-un tur. A fost o experiență pentru absolut toată lumea, experiență bună, dar greu, a fost foarte greu. I-a lipsit și acum Timișoara e un Gigel Bucur? Ai simțit asta? Atacantul ăla care, în momentul în care nu merge, să tripleze, să facă. Da, e Zicu. Părerea mea, anul acesta, Zicu e la fel, al doilea vârf, la fel, consider cel mai valoros din țară. La câte goluri am scris și a făcut diferența, dar sigur, în momentul în care și adversarul își ia măsuri și e mult mai atent la noi, ați văzut cum a câștigat. A venit Zicu și a dat 3 goluri și s-a terminat jocul. Ce credeți că trebuie să facă Poli ca să nu se întâmple ca anul? Să nu cedeze. Să nu cedeze, suporterii consider că trebuie să fie aproape de antrenor, aproape de echipă, la fel și dumneavoastră să existe această emulație, această motivație din partea celor care sunt în jurul echipei, încurajări, pentru că numai așa, dacă încep criticile jucători, antrenor, atunci, sigur, dacă și noastră le dați în cap la antrenor și la jucători, le va fi foarte greu. În aceste momente, echipa are nevoie de sprijin, antrenorul are nevoie de sprijin și așa sunt șanse mari, reale, să reușiți. Și noastră și să o faceți. Cred că ați făcut-o mai mult decât trebuia pe propria pele. Am simțit acest lucru. Știu ce înseamnă acest lucru. Mi se pare simptomatic că la echipă, în speță Poli, de câte ori ajunge acolo sus, încep din diverse motive începe să se întâmplesc. Și asta se întâmplă mereu în ea. Asta nu... Eu v-am spus punctul meu de vedere ce s-a întâmplat anul trecut și au mai fost și altele, dar eu nu le comentez. Și acum trebuie găsite unde, ce se întâmplă ca să evite, deci trebuie prevenit o anumită, sau situația de anul trecut, să nu se piardă campionatul, pentru că sunt șanse reale și este păcat. Este păcat, la ce public este aici, oameni din acest oraș, eu cred că deja este al 3-lea an și echipa are potențial și poate să câștige campionatul.
Mai sunt întrebări?